Bun venit la etalarea pentru luna iunie. Să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Primul pachet avem de-a face cu finanțele și norocul pe care îl aveți, de fapt, în această perioadă. Deci, cariera și finanțe. Cel de-al doilea vor fi relațiile, parteneriatele și ce aveți pentru viitor sau poate chiar acum, iar cel de-al treilea pachet este în esență, de fapt, etalarea și ce va aduce pe viitor, bineînțeles cu ceea ce ne dorim să aflăm prin clarificări. Și să începem cu primul pachet. Finanțe, să vedem ce avem aici ca noroc și finanțe. Ce trebuie să știți pentru Berbec? Ce avem pentru Berbec? Patru de emoție, out of old with the new, deci posibil să aveți noi oportunități, extinderea către ceva mai bun și aici este manifestarea de fapt a visurilor tale, iar aici aveți gardianul de abundență. Aici îți spune că de fapt este timpul tău, este exact timpul în care trebuie să-ți alegi, să ai succes, să începi să-ți pui toate planurile pe care doreai să le faci, de fapt. Aici sunt noile oportunități. Deci, cu alte cuvinte, posibil să ai de-a face cu oameni care te vor ajuta. Aici îți spune că ceea ce vrei tu înseamnă că trebuie să schimbi ceva, iar aici sunt, de fapt, visele tale, dorințele tale. Cu alte cuvinte, creșterea profesională continuă și ai un mare noroc în această perioadă. Aici este extinderea, de fapt, a carierei tale. Este ceva la care poate îți dorești foarte mult, manifesti dorințele tale și aș spune că la început ai o presiune, să zicem, financiară, dar pe timp ce merge se diminuează și apar oportunitățile respective. Vreau să văd oportunitățile respective de unde vin în special, pentru că aici îți manifesti de fapt dorința ta. Și aș spune că trebuie să fii determinat pentru ceea ce vrei cu adevărat să faci. Puterea, foarte interesant, este cartea leului. Justiția, trebuie să ți se facă dreptate în ceva sau ți se spune să te concentrezi poate pe niște obiective clare. Deci e un fel de a evita distragerile, fiți strategici. În finanțe aveți de-a face cu cartea balanței, dar și în relații cu cei cu care trebuie să împărtășiți ceva sau poate aveți parteneri de afaceri. Aici este diplomația. Dar cu siguranță sunt noi oportunități. Doi de spade, vă gândiți la ceva la care ar trebui să mergeți înainte și aici avem regele de bâte cu 8 de bâte. Posibil pentru unii dintre voi, fie aveți oportunități în special călătorii sau poate pentru unii dintre voi să știți că oportunitățile de succes posibil să vină din străinătate. Deci, eventual, dacă doriți să aveți ceva sau să vindeți ceva sau ceva de care puneți în planuri, are o mare însemnătate, oportunitate pe care o aveți
poate pentru unii dintre voi să aveți un parteneriat cu cineva din străinătate, dar pentru unii dintre voi posibil să fie ceva, un contract pe care îl semnați, fie pentru un nou loc de muncă. Pentru că aveți justiția. Iar aici aveți regele de bâte. Trebuie să fii consistent, trebuie să fii determinat, trebuie să fii sincer în ceea ce vei face, pentru că trebuie să aprofundezi de fapt acea legătură, acel ceva pe care tu trebuie să-l faci. Și cu siguranță aici sunt câștiguri financiare. Vreau să trag doar o singură carte. 10 de monede. Doamne! Deci, berbecilor, mult noroc! Trecem la cea de-a doua etalare a relațiilor. Este ceea ce vi se oferă aici. Poate vi se oferă chiar un contract extraordinar și acest gardian al abundenței, de fapt, sunteți voi. Foarte frumoasă etalarea. Mergem cu relațiile. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce ar trebui să știți în privința relațiilor? Reconciliere sau poate că mențineți comunicarea, armonia, ceva esențial pentru a menține o relație. Pentru unii dintre voi trebuie să fiți atenți la niște semne în momentul în care aveți pe cineva nou în viața voastră sau potențial a unei conexiuni pe care voi nu o știți. Dacă nu este o legătură existentă, atunci în momentul în care apare cineva în viața voastră, să fiți precauți, pentru că e posibil să fie ceva acolo care vi se ascunde. Și e un fel de provocare, să zicem, care se îmbină cu o provocare anterioară. Deci ceva la care tu ai mai trăit înainte și acum trebuie să fii precaut. Ce ți oferă, de fapt, cu adevărat este așteptarea pe care, mai ales cei care sunteți singuri, să știți că apare cineva în viața voastră care va rămâne pentru totdeauna. Foarte frumos, iar aici îți spune să lași prietenii să te ajute. Pentru că eu cred că este timpul să apară cineva. Iar cei care sunteți într-o relație, aș spune că o adunare a prietenilor vă va face bine tuturor. E un fel de a avea un stil de viață frumos cu cei din jur, o armonie, pentru că până la urmă aceasta este de fapt viața. Să vedem acum ce avem pentru voi. Etalarea propriu-zisă. Voi așeza pur și simplu 4 cărți care vor reprezenta, de fapt, fiecare săptămână din luna iunie. Prima săptămână 10 de bâte, a doua săptămână luna, a treia săptămână 3 de bâte și a patra săptămână 10 de monede. Deci este a doua oară când iese 10 de monede pentru voi. Cu siguranță aveți niște planuri extraordinare. Vedeți, la începutul lunii trebuie să dați parcă sau mai bine zis să termină o perioadă grea, dar ar trebui să cereți ajutorul. Pentru că asta vrea să vă spun aici. Nu este tocmai o perioadă extraordinar de bună, poate sunteți dezamăgiți, aveți foarte mult de lucru, dar aceste oportunități vi le arată după. Luna. Întotdeauna când aveți luna, să știți că sunt multe
drumuri pe care le faceți. Și, în general, cei care aveți o lună bine plasată în harta voastră sau poate sunteți în dașa lunii, să știți că întotdeauna când călătoriți, fie drumuri scurte, fie drumuri mai lungi, este un timp de reflexie, nu e numai de a conduce. Bineînțeles, cei care conduc mai mult, poate este serviciul lor, dar în momentul în care voi activați călătoria, voi, de fapt, vă îmbunătățiți viața, pentru că după o călătorie, mai ales cei care sunteți în dașa lunii, posibil să aduceți niște rezultate la care nu v-ați așteptat. De ce? Pentru că i-ați făcut plăcerea lunii de a călători. Ia uitați ce vine aici. Aveți carul. Carul este, fie cumpărați o mașină, fie vă reparați o mașină, fie este nevoie să cumpărați o mașină pentru cineva, poate un copil. Să vedem mai departe. Voi lua de aici cărțile pentru a fi văzută și vom merge, de fapt, să vedem despre ce este vorba aici cu 10 de monede, de bute, scuzați. Ia să vedem ce avem aici. Opt de bute. Cu siguranță aveți de-a face cu un succes în străinătate, pentru că ține de vești care vin din străinătate. Deci, în prima săptămână, să fiți atenți la veștile care vin și sinceritatea cu care și comunicarea, de fapt, cu care rezolvați aceste lucruri. Pentru unii dintre voi, posibil să fie pur și simplu vești importante pe care le-ați așteptat. Nu neapărat să fie din exterior, dar de obicei 8 de bute ne arată vești din exterior. Luna, 2 de bute. Încercați să vă faceți planuri, încercați să mergeți pe două direcții diferite, ceea ce nu este corect, pentru că atunci înseamnă că te distrage o idee de la cealaltă. Și aici îți spune pur și simplu să încerci să mergi pe o singură idee. 9 de spade, stresul pe care îl aveți, vedeți, continuă cu doiul acesta de spade. Ce ar trebui să faceți, de fapt? Ce vi se ivește, de fapt, în a doua săptămână? Regele de cupe, cineva care vă dă o idee extraordinar de bună. Și posibil ca acest rege de cupe să fie un om important sau un om care ține foarte mult la voi și vă propune, de fapt, o afacere. Soarele. Mă bucură enorm. Pentru că în a doua săptămână deja încep lucrurile să se așeze. Poate că nu este un câștig imediat, dar aici vi se spune că deja se activează. Mergem cu 3 de bute. Planurile pe care le aveți, conexiunile pe care le aveți, ce vrea să ne spună? Cavalerul de cupe. Deci o aprofundare, să zicem, la tot ceea ce vreți să faceți mai departe și fiți creativi. Iar soarele vă cere să faceți un fel de un program, să administrați ceva. Nu e chiar atât de simplu. 10 de monede. În a patra săptămână. Foarte interesant. Patra săptămână avem turnul. Wow! Deci e o mare surpriză pentru că nu vă așteptați, de fapt. Cartea Gemenilor.
Asul de spade. Wow! Și judecata. Iese la suprafață un adevăr. Un adevăr pe care voi ar trebui să-l țineți pentru voi. Voi știți acel adevăr sau acei bănuți care vin, va trebui să îi țineți în seiful vostru. Vi se face dreptate în ceva, se întoarce acel bine pe care voi l-ați făcut cândva sau poate unii dintre voi vindeți ceva. Turnul are de-a face cu imobiliare, pământ, pentru că este energia lui Marte. Cei care aveți de împărțit poate ceva, poate că tot acum este ceva ce se discută într-un tribunal. Dar cu siguranță pentru unii are de-a face cu o moștenire, pentru că aveți judecata. Judecata vă arată de fapt străstrămoșii voștri din neam în neam și ce trebuie să se facă dreptate. Este o alegere pe care o veți avea aici. Aici avem Marea Preoteasă și Carul. Trebuie să mențineți secret. Mulți dintre voi sunteți atrași de ocult, misticism, iar Marea Preoteasă, să știți că este marele secret a împărătesei și luna. Călătoriți ca să puteți să-i dați energii lunii pentru a vă satisface dorințele voastre. Încercați să fiți voi proprii prieteni și să nu discutați prea multe lucruri, mai ales cu cei care vă invidiază, pentru că acest 10 de monede nu vrei să-l împarți cu nimeni. Iar aici este împărăteasa. Dacă vrei să rămâi pe acel loc, înseamnă că va trebui să te menții pe acel loc și va trebui să fii activ. Pentru că aici ai de-a face comunicare, sinceritate, o conexiune profundă, fie că este o relație de parteneriat, fie este ceva care a fost anterior și acum revine, orice tip de preocupare ați avea, voi trebuie să știți că întotdeauna va trebui să fiți conștienți de concurența pe care o aveți, de oamenii care aveți lângă voi și întotdeauna să știți că voi sunteți acea energie a împărătesei. Nivelul energetic se declanșează în momentul în care tu știi să atragi. Și concentrați-vă, împărăteasa îți spune întotdeauna să fii determinat și să te concentrezi pe ceva. Adică să mergi numai pe acel scop pentru a atinge visul dorit. Energia generală, ultimă carte, Marea Preoteasă. Nu spuneți la nimeni ce faceți. Și 8 de primăvară, care spune să întrebi, pur și simplu să încerci să fii ajutat la începutul acestei luni. Dar cu siguranță aveți încredere în propria voastră intuiție, reflectați înainte de a face o acțiune și cu siguranță veți reuși. Și încă o dată aveți numărul 2. Deci fiți atenți, poate și la remediile de lună. De ce? Pentru că luna joacă un rol extrem de important în viața voastră. Și cei care doriți, puteți să mergeți pe site la pagina Astrologie, unde aveți Tarabalam. Găsiți de fapt linkul respectiv și în videoclipurile mele pentru a vedea când trebuie să acționați în funcție de voi, când vă merge bine și cum puteți să aveți succes pentru a fi universul cu voi. Sper să lăsați un like, share sau poate chiar vă abonați, subscribe. Numai bine, la revedere!